sunt Andrei și astăzi jucăm un minigames foarte chiar, oh my god, unul de la noi are VIP, numit, zicem, Survival Games pe echipe. Să gătim, mai pe, să zic așa. Înțelegi? Și aici Survival Games trebuie să supraviețuiești cu echipa ta. Și gen, trebuie sunt roșu, sunt verde, da, sunt verde. Nașpa, și te VIP la roșu are VIP. Mă rog, o să iau direct pe ruta mea, care este în direct. Ce direct e? Pe aici? Nu, aici? Păi să unde, ce parte e ruta mea? Uite în partea, uite unde e tipul ăla VIP roșu. Vedeți acolo? Vedeți acolo? Vezi? În partea e ruta mea. Sper să nu se cu direcțiile. The match will start. Se vede. The game doesn't you be teleported to an arena. The run arena starting win. Ok. Oh, fuck yourself. M-am jucat, cred că 50 runde pe un joc. Mai multe runde am jucat. Al game și am desăvărat solo, mă refer așa. Să zic așa. Timuri. Coduri. Zi. Da, chestia asta. Un player normal l-am găsit și ăla m-a bătut. Pam. Bun, într-o rundă am câștigat și am bătut Ecker, dar filmasem mai mult de 15 minute și dacă nu faci o setare anume, nu poți filma mai mult de 15 minute. Am luat topor. Ba nu, am luat și sabia. Aeră nu. 5 aeră, mi se băgui. Craftare. E enchanting table. Să-mi mă duc la tren. La tren. Am armură. N-am luat armură deloc din spawn. Oh my fucking shedad. Uite-l ce stuba. Bă, ce nu luat ce. Nu bun, nu luat ce stun. Hai stai că nu este meu. E verde, da, e verde. Hai Kevin. Vino după mine. Dacă vrei să te trăiești. Deci parcă pe aici era un chest. Frunze. Mășel. Sau nu? Sau era numai pentru calculator. N-ar. Hai să mergem pe... Îmi tăiem un pic din rută pentru că... Oh, fuck you. Ne-ai luat ruta, tipule, și... Să măriți toți din cauza că ne-ați luat ruta mișu. Colega. Deci pare că colegul meu nu se pricepe la parcurs. Se vede clar asta. Trebuie pe flyer acela un... Iron Sword. Despre roboțul. Da. Salut boss. Spărăm. Cred că luară ce să de aici, dar luară. Hai dacă luați pe ăla de la frunze de tier 2. Ha, bă, de doamne să nu-l ia. Dacă luară îmi place. Dacă acel ce este foarte OP. De obicei rău. Dacă îmi dă un băt, îmi dă câteva diamante și un băt. Un băt, doamne să-mi dea un băt, vreau. Un albastru. Pam. Și parcă... Oh, nu-i... Aba da, e nubul ăla. E nubul. Nubul, nu pot să dau boost colegului nostru. Ce înseamnă? Ce speed? Spread. Nu știu ce spread. Să mă piciorul, fuge. Fuge al dracu. Fuge, e mic și fuge. Lasă-l. Hai Kevin, vino. Lasă-l să luăm cestoare de tier 2. Că isteți unde el nu s-a uitat la el. Hai, doamne, să fie ceva bun. Bă, nu știu eu sau scriu să de tier 2 să că am schimbat. Tier 1. Nu, mâncarea mea. Totul. Da, bun, nu mai am idee de ce stura să mergem în castel. Acolo să fie ce... Mamă, deci dacă asta nu-i meci câștigător, nu știu ce meci e. Fraților. Deci, trebuie un boss să încrafteze Iron Sword. Dar trebuie să găsesc mai repede, pentru că o să se dea refilul și o să merge la spawn. Așa că mai... I need stick. Nu știu de ce nu mi-a mers să-mi fac texture pack, când tot dispare
What? N-am armură? Să-ți vorbesc serios? Am luat-o. Ce-mi două? De. Prinde-i! Nu, caracter cu shift. Prins. Kevin. I need stick. Parcă zice la băț. Stick, nu? Stick se zice. Ce mi-ai dat bețul? Unde-i bețul? Bețul. De bețul. Ai beț? Oh, ce vă ziceam cu refilul? Vă ziceam ceva cu refilul, v-ați zis ce vă ziceam? Au, n-are, cred că. Nu, să nu dea dracu să-mi dea. Bă, să nu dea dracu, bă. Să nu dea dracu să-mi dea, bă. Să-mi ba picior. Hai mergem la celălalt chest de tăiere 2. Bă, dar doamne, măcar acolo să fie chest, doamne. Ce apă puternică, dracu, zici că e Dunăre. Sau Volga. Kevin, Elveci. Păi nu cred că vorbești română. Nu sunt spate. Cred că vorbesc spaniolă. Știu așa un pic de spaniolă. Și un pic de italiană, dar nu prea știu unele cuvinte din spaniolă și unele din italiană. Oricum eu fac franceză și engleză la școală, deci nu vă aștepta să știu ceva italian. Am fost pentru că am fost în Spania. Să dea dracu, să-mi dea un băț, îmi ba piciorul. Mai bețe nu-mi dă. Nu! Ce mi-a dat-o, bă, mi-a dat-o, mă, cap tigră. Știu în ce. Cred că e, stai, cred că e spaniolă. Oh my god, se consuma. Este consuma instant hunger, să-mi ba piciorul. Bun. Și mai să mergem să craftăm. Că mai știu un chest aici în tren. Ce faci? Deci că n-are treabă. Eu am cerut să mă să caut un băț. Sau te-am zis să-mi dea un băț. Da, cred că deci înseamnă că trebuie să caute. Dacă n-are. Dar văd că el nu prea are treabă. Adică e leneș, vă zic. Bă, da, în puii mei, nici nu mai mi-au urmă, să mă picior. Lasă acolo. Serios? Bă, serios, am pus tortul chiar aici. Înseamnă că sunt chiar foarte nervos. Dacă mai sunt să pun un tort pe jos, tort foarte bun. Teaming is good idea. It's a good idea, scuzați-mă. Da, chiar este o idee foarte bună, fraților, cu echipa asta. Pentru că mulți fac timp pe live bot. Bă, dar nimeni, fraților, nu... Deci unii vor timp. Dacă întreabă unul timp, toți repede. Ok. Înțelegi? Și restul nu se facă timp cu el. Și dacă întreabă altul timp, nimeni. Nici măcar o mânuță. O guriță. Bă, nu dea dracu să-mi dai un băț, bă, să-mi bat piciorul. Un băț! Cer mult un băț! Nu vă cer pe Regina Angliei. Nu-l cer pe Cristofor Columb. Cer un bățuleț! Un băț mic. Micuț și drăguț. Că, Doamne, te rog, frumos, un băț mic. Deci Doamne nu mă iubește, Dumnezeu nu mă iubește. Păi, n-am cerut să am superputeri, n-am cerut să fiu un erou, am cerut un băț! Moară-i, o-i muri de aici, am puii mei și nu mai intre. Moară-i. Dracu. Nu găsesc un băț să-mi fac Iron Sword-ul ăla, să-mi bat picior. Și unii sunt și VIP. Dracu. Dar ce ți-ar băț? Mai e până merge, un minut. Un căcat. Am rămas mult din echipa mea. Ce să n-avea băț? Am întâmpit acum ca o beță.
Am câștigat! În sfârșit! După atâta timp am câștigat! Yes! Nu mai fac Q-match! Gata! Nu știu ce am fost în cap când am creat acest canal. E atât de greu să câștigi un match ca lumea. What is this? Păi bună mea, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, subscribe și dacă acest Andrei terminat.